Salutare, bine a venit! Astăzi o să filmez un nou episod care este pe Roblox. Sunt cu prietenul meu, acei Capia. Și iată și o să păcăm un meci de releavă. Și așteaptă-mă și pe mine. Și îl ated și pe prietenul meu. Dar dă-te mă, ce parole. Bă! Dă-te mă de aici. Că uite-mă, nu cum vreau dacă... Dă-te mă de aici. Și a primit ceva. Bun, dăm de bani. A primit ceva. Hai să vedem. Am terminat. Ad cabitul. Da. La am luat napă și sițu și cabitul și m-a luat de mult magic cu bani, cu lupus. Hai că... Nu pot să intru, dă-mi invite. Dă-mi invitație. Bine. Atei, să nu consumi toate alea. Dăm bani invite. Acum aceată scapitul pe loc. Ia vă. Ivai, eu trebuie să dau Ivai că nu știu. Aceată. Da, e acum tău. Cătiușul. Stai, bă! Acum.